Marele Război, prin emoțiile, trăirile, traumele suferite de cei implicați direct, a generat un nou tip de memorialistică, cea elaborată de simpli soldați și de ofițeri, de învățătorii, profesorii, preoții, avocații, țăranii încadrați structurilor armate austro-ungare, care completează tipul de memorialistică redactată de principalii actanți politici și militari. Toți cei care au optat pentru consemnarea experienței belice au făcut-o din credința că au trăit evenimente majore ce trebuiau consemnate ca un avertisment pentru posteritate. Producția istoriografică autohtonă a cunoscut, începând cu anul 2014, o explozie a studiilor privind memorialistica Marelui Război, dublate de inițierea unor șantiere privind recuperarea și valorificarea acesteia. Astfel, pe piața de carte românească au fost lansate o serie de volume privind memoria românilor transilvaneni și bănățeni referitoare la implicarea acestora în susținerea efortului de război, pe front sau în spatele acestuia, sau la contribuțiile aduse la realizarea actului de la 1 decembrie 1918. În cele ce urmează, ne propunem să semnalăm și să realizăm o scurtă trecere în revistă acestor demersuri restitutive, privind memorialistica de război, care fără doar și poate îmbogățesc literatura de specialitate și ne permit să proiectăm o nouă viziune asupra evenimentelor în direcția conturării unei istorii culturale a Marelui Război. Deci mă voi referi în prezentarea mea la lucrările cu valoare memorialistică publicate în intervalul 2014-2020. Tentative de recuperare a memorialisticii elaborate de românii transilvaneni și bănățeni au existat încă de la începutul anilor 90, accentuate pe măsură ce ne-am apropiat de momentul comemorării celor 100 de ani de la izbucnirea războiului. În preajma acestei comemorări, mai precis în anul 2012, a fost publicat primul volum dintr-o serie gândită de regretații istorici Nicolae Bocșan și Valeriu Leu, consacrată scrierilor cu valoare memorialistică elaborate de românii din Banat. Până la ora actuală, în această serie intitulată Marele Război în memoria bănățeană 1914-1919, au fost publicate trei volume masive, sarcina continuării acestui proiect editorial urmând a fi dusă mai departe de cercetătoarele clujene Mihaela Bedecean și Ionela Moscovici, care de altfel au și colaborat cu domnul profesor Bocșan la editarea primelor trei volume. Parcurgerea textelor memorialistice incluse în aceste volume ilustrează multiplele fațete ale primei conflagrații mondiale, de la parcursul militar al soldaților și ofițerilor români, la trăirile și emoțiile încercate de aceștia, care au fost din cele mai diverse, la modalitatea în care ororile frontului s-au răsfrânt asupra relațiilor dintre camarazi, la relațiile dintre soldați și ofițeri, la problematica prizonieratului și a formării primelor legiuni de voluntari, îndeosebi în Rusia și Italia, la aspectele legate de accentuarea sentimentului religios sau izbucnirea violentă din toamna anului 1918 și așa mai departe. Remarcăm în mod special textele publicate în cuprinsul celui de-al treilea volum, care ne oferă o serie de informații referitoare la situația soldaților români trimis să lupte pe frontul din Italia, în nordul Italiei, cunoscut fiind faptul că majoritatea unităților recrutate din zona Banatului au fost repartizate acestui segment de front. Din păcate, exemplul acestei inițiative nu a fost urmat în spațiul transilvanian. De altfel, acest lucru ar fi aproape imposibil, având în vedere cantitatea impresionantă de literatură memorialistică risipită în paginile diferitelor publicații, culegeri, antologii, aniversare, monografii și așa mai departe. Din acest motiv, începând cu anul 2014, s-au conturat mai multe șantiere de cercetare privind recuperarea memorialisticii de război, de cele mai multe ori în jurul centrelor universitare, complexelor muzeale sau diferitelor asociații, organizații culturale. Întrucât nu ne-am propus pentru moment realizarea unei tipologizări a literaturii memorialistice, în cele ce urmează vom opera o prezentare cantitativă a titlurilor apărute în spațiul transilvanian, având ca și criteriu centrul sau localitatea în care acestea au fost publicate. De departe, cel mai activ centru în ceea ce privește recuperarea memoriei
Marelui Război a fost și rămâne Cluj-Napoca, unde editurile s-au întrecut în a publica diferitele ediții de documente ce recuperează memorialistica Marelui Război. Timid, începând cu anul 2015, au fost publicate o serie de corpusuri documentare, printre primele numărându-se cele referitoare la jertfele preoțimii românești din Transilvania în anii grei ai conflictului și la constituirea primelor organisme naționale în toamna anului 1918. Amintim în acest sens reeditarea lucrării preotului cărturar Sebastian Stanca, contribuția preoțimii române din Ardeal la războiul pentru întregirea neamului, lucrare ce prezintă experiența belică a autorului, arestat și deportat în vestul Ungariei la Sopron, trăirile încercate de acesta pe perioada detenției, încercările de depășire a greutăților întâmpinate, informații dublate de cele oferite de preoții care au suferit de pe urma acestor măsuri. Prin grija Bibliotecii Județene Octavian Goga din Cluj, în anul 2017, au văzut lumina tiparului însemnările transilvăneanului Dumitru Nistor, originar din Năsăud, combatant al flotei austro-ungare, reunite sub titlul Ziuariul meu. Editate într-o manieră originală, de impact pentru cititor, versiunea transcrisă a textului fiind însoțită de versiunea fotocopiată a manuscrisului, memoriile elaborate de Dumitru Nistor prezintă scurta implicare acestuia în luptele Marelui Război din intervalul iulie-noiembrie 1914 și lunga experiență a prizonieratului în lagărele de la Himeji și Onagahara din Japonia. Marele merit al volumului este acela că introduce în circuitul științific, în primul rând, un text memorialistic referitor la soldatul român transilvanian din Marina Austro-Ungară, iar în al doilea rând oferă detalii despre viața prizonierilor internați în Orientul Îndepărtat, în cazul de față în Japonia, aspect încă insuficient cercetat. Vadim Guzun, inițiatorul colecției Afaceri Orientale, s-a îngrijit la sfârșitul anului 2018 de editarea lucrării O epopee românească în Siberia, lucrare elaborată de Victor Cădere și aflată în colecțiile arhivelor diplomatice ale Ministerului de Externe. Domnul Guzun a hotărât să publice această lucrare la editura Argonaut din Cluj-Napoca. Victor Cădere, personalitate marcantă a vieții publice interbelice, șef al misiunii militare din Rusia, prezintă în paginile acestui volum atât etapele constituirii celui de-al doilea corp de voluntari din Rusia, cât și detaliile repatrierii voluntarilor români spre casă, elemente care vin să completeze contribuții mai vechi privind problematica voluntariatului, contribuții semnate de istorici precum Vasile Dudaș, Ioani Șerban de la Alba Iulia sau Cornel Țucă de la Pitești. Cercetător consecvent al operei preotului, profesorului și academicianului Ioan Lupaș, istoricul clujan Mircea Gheorghe Abrudan a publicat în anul 2018 o culegere de texte cu valoare memorialistică privind implicarea acestuia în evenimentele care au premers actul de la 1 decembrie 1918. Culese din publicații precum Almanahul Societății Academice Petru Maior, Transilvania sau Cuvântul Poporului, acestea prezintă atât etapele prăbușirii monarhiei austro-ungare, trăite direct de autor, cât și cele care au condus la realizarea unității naționale a poporului român. Parcurgerea fragmentelor memorialistice editate de Mircea Abrudan ne demonstrează faptul că Ioan Lupaș nu a fost un simplu actant și trecător prin istorie, ci o personalitate puternică, un cleric și un preot, un cleric și un luptător activ pentru unire, un personaj care a jucat un rol extrem de important în toamna și iarna anului 1918 și care a condus, conform surselor memorialistice, cea mai mare delegație românească la Marea Adunare de la Alba Iulia din 1 decembrie 1918. Un ultim corpus documentar apărut la Cluj-Napoca la sfârșitul anului 2018 este cel îngrijit de cercetătoarea Alexandra Ormenișan și dedicat scrierilor semnate de Iona Gărbicianu, cel care în a doua parte a Primului Război Mondial a servit ca preot militar al corpurilor de voluntari formate în Rusia din foștii prizonieri români capturați de armatele țariste. Dublând mai celebrele cuvinte către oastea țării, textele antologizate de Alexandra Ormenișan, identificate în paginile revistelor România, Neamul Românesc și Patria, surprind o serie de momente din viața și activitatea autorului din perioada grea a războiului, precum evacuarea în Rusia,
drumuri de întoarcere spre țară sau momentele petrecute la Hârlău alături de voluntarii români. Pe lângă evocarea propriei experiențe și a trăirilor încercate, textele semnate Iona Gârbiceanu surprind atât rolul jucat de personalitățile de frunte ale țării, precum regele Ferdinand și regina Maria, cât și eroismul de care aceștia au dat dovadă pe parcursul anilor 1917-1918. Mergând mai departe, Serviciul Județean Bistrița Năsăud al Arhivelor Naționale, prin eforturile cercetătorului Adrian Onofreiu, a scos la lumină o serie de texte cu valoare memorialistică, texte antologizate în cuprinsul unor volume documentare. Dintre acestea amintim volumul Victor Rusu, Destinul unui ofițer uitat, în paginile căruia se regăsesc texte cu valoare memorialistică elaborate de profesorul și cercetătorul Vasile Scurtu, privitoare la Victor Rusu, un ofițer transilvanean uitat al armatei austro-ungare, absolvent al școlii militare inferioare din Cașau, al școlii superioare reale din Weiskirchen, Marăn și al Academiei Militare Imperiale din Wiener Neustadt, combatant pe frontul oriental al Marelui Război, răpus în iarna anului 1918 de o boală necruțătoare. Pasajele culese de Vasile Scurtu, din presa de limba germană și română, din Neue Freie Presse de la Viena, din Grazer Tageblatt, de la Graz, din Românul, de la Raz sau din Unirea de la Blaj, au fost ordonate de acesta într-un veritabil colaj memorialistic referitor la activitatea ofițerului Victor Rusu din anii grei ai Marelui Război, informații completate de numeroasele piese de corespondență. Tot Adrian Onofreiu, alături de doamna Cornelia Vlașin, au publicat o nouă ediție de documente, în cadrul căreia au recuperat o serie de texte de mici dimensiuni, relatări sau cronici parohiale, pasaje memorialistice încadrabile genului memorialisticii mărunte, concept introdus și dezvoltat în istoriografia românească de istoricii Valeriu Leu și Carmen Albert. Este vorba despre volumul Războiul din spatele tranșeelor, contribuții documentare referitoare la județul Bistrița-Năsăud, publicat în anul 2017. Din inițiativa aceluiași Serviciu Județean Bistrița-Năsăud al Arhivelor Naționale, în anul 2018 a fost editat volumul Anul 1918 în județul Bistrița-Năsăud, contribuții documentare, volum între copertele căruia se regăsesc o serie de pasaje memorialistice referitoare la implicarea românilor bistrițeni în Marele Război și în evenimentele care au premers Marea Unire. Ioan Cordovan, Vasile Măgerușan, Gavrilă Rus, Gheorghe Șanta și Dan Lucian Vaida, în continuarea demersurilor inițiate de Adrian Onofreiu, s-au îngrijit de editarea memoriilor elaborate de Liviu Rusu, o personalitate marcantă a țării Năsăudului, redactate destul de târziu, spre apusul vieții, în perioada 1973-1990, memoriile amintite aduc în prim plan o serie de trimiteri spre experiența belică a autorului, implicarea în evenimentele din toamna și iarna anului 1918, precum și rolul jucat în făurirea Marii Uniri, în calitate de delegat al Adunării Naționale de la Alba Iulia, elemente de istorie trăită, după părerea noastră, ușor romanțate și estompate datorită intervalului scurs de la consumarea evenimentelor și consemnarea lor în scris. În anul 2018, din inițiativa domnului Gheorghe Brânzei, la Baia Mare, au fost editate însemnările voluntarului Constantin Brânzei, combatant al Legiunii Române din Siberia. În cadrul unei lucrări dedicate corpurilor de voluntari români din Rusia, domnul Gheorghe Brânzei valorifică și însemnările lăsate de bunicul domniei sale, referitoare la participarea sa în operațiunile derulate de Legiunea Română din Siberia, dintre care cele mai importante au fost apărarea liniilor ferate și susținerea logistică a retragerii armatelor albe spre Vladivostok. Însemnările voluntarului Constantin Brânzei sunt completate de scrisorile și cărțile poștale expediate familiei din diferitele segmente ale frontului. La Alba Iulia, echipa Muzeului Național al Unirii, în continuarea demersurilor privind recuperarea documentelor aparținând avocatului Elie Bufnea, unul dintre ofițerii implicați activ în organizarea Legiunii Române din Siberia,
a inaugurat seria Memoriale, în cadrul căreia, până la ora actuală, au fost publicate două volume. În deschiderea seriei, în anul 2015, au fost valorificate memoriile învățătorului Petre Ugliș de la Pecica, combatant al armatei austro-ungare pe frontul italian, mai apoi membru al Legiunii Române din Italia. Remarcăm intenția editorilor de publicare a însemnărilor memorialistice aflate în colecțiile Muzeului Național al Unirii din Alba Iulia, în funcție de segmentul de front în care au activat autorii. Astfel, cel de-al doilea volum al seriei, intitulat Legiunea Română din Italia, reunește o serie de texte aparținând foștilor combatanți ai unităților de voluntari români constituite pe teritoriul Italiei. Pe viitor, inițiatorii seriei și-au propus editarea memoriilor elaborate de foștii prizonieri și voluntari transilvaneni și bănățeni din Rusia, mult mai numeroase și mai spectaculoase. Tot la Alba Iulia, de data aceasta însă dinspre Universitatea 1 decembrie 1918, a pornit inițiativa tinerilor Nicolae Dumbrăvescu și Mădălina Mărginean de editare a memorialisticii profesorului brașovean Aurel Ciortea. Născut în localitatea Cojocna, profesorul Ciortea s-a numărat printre cei care în vara anului 1914 au răspuns chemării împăratului de la Viena și s-au înrolat în structurile armatei austro-ungare, luptând în Bucovina, în Galiția și în nordul Italiei. Mai târziu, în toamna și iarna anului 1918, Aurel Ciortea s-a numărat printre delegații Comitatului Brașov la Adunarea Națională de la Alba Iulia și printre semnatarii actului de unire. De pe urma acestor experiențe, Aurel Ciortea a lăsat o serie de însemnări memorialistice, parte publicate în paginile revistei Țara Bârsei, parte păstrate în arhiva Muzeului Primei Școli Românești din Șcheii Brașovului, recuperate și valorificate într-o manieră critică de Nicolae Dumbrăvescu și Mădălina Mărgineană. Am inclus în prezentarea mea și materialele recuperate la Sebeș, însă nu mă voi opri asupra acestora pentru a nu fi acuzat de subiectivism. Și o să trec la Arad. Din zona Aradului, capitala politică a românilor în toamna și iarna anului 1918, sediu al Consiliului Național Român Central, se remarcă... Câteva minuțele. Imediat termin. Se remarcă eforturile depuse de cercetătorii Maria Pantea, Eugen Gagea și Felicia Oarcea pentru recuperarea, revalorificarea memorialisticii de război. În completarea seriei inițiate de Nicolae Bocșan și Valeriu Leu, cercetătoarea Maria Pantea a publicat o culegere de relatări cu valoare memorialistică, identificate în paginile revistelor bisericești din zona Banatului și Crișanei, precum revista Preoților, Foaia Diocezană, Biserica și Școala, Foaia Oficioasă, Românul și așa mai departe. Scurte ca întindere, cele 93 de însemnări memorialistice trecute prin filtrul cenzurii conturează în linii mari viața soldatului pe front, ororile pe care acesta a fost obligat să le înfrunte, momentele de bucurie prilejuite de obținerea unor victorii pe câmpul de bătălie, tristețea înfrângerii, sentimentele de mândrie nutrite după obținerea unor decorații, dorul de casă și de familie, ori nostalgia pierderii unui frate, unui părinte, unui prieten, unui camarad în focul confruntării. Mai mult decât atât, acestea ilustrează atât drama încercată de cei trimiși să lupte și să moară pe front împotriva propriei voințe, cât și refugiul pe care aceștia și l-au găsit în Dumnezeu și slujitorii săi, preoții militari, titluri precum Răniții noștri cer preoți, Starea sufletească a răniților noștri, Ziua învierii pe câmpul de luptă sau Religiozitatea în războiu, fiind ilustrative în acest sens. În 2018, aceeași Maria Pante, alături de istoricul Eugen Gagea, a scos la lumină o serie de materiale referitoare la rolul jucat de personalitățile Aradului în realizarea actului de la 1 decembrie 1918. Regăsim în acest volum, intitulat Marea Unire Memorialistică Arădeană, texte semnate de Sever Bocu, de Teodor Boti și Ioan Clopoțel, Roman Ciorogariu, Gheorghe Ciuhandru și așa mai departe, editate de asemenea într-o manieră critică, însoțite de comentariile sau completările editorilor. Amintesc și reeditarea lucrării lui Laurențiu Oanea, Dr. Ștefan Ciciopop, un titan în luptele național-politice ale românilor din Transilvania și părțile românești din Ungaria, lucrare publicată inițial în anul 2018 sub îngrijirea cercetătoarei Felicia Oarcea. Ca și o concluzie generală,
Aș preciza faptul că scrierile memorialistice trecute în revistă au stat și vor sta la baza elaborării unor sinteze privind participarea românilor transilvaneni și bănățeni la Marele Război, lucrări care tind, încă timid cei drept, spre conturarea unei istorii culturale a fenomenului. Spre deosebire de istoriografia europeană, cu precădere cea franceză și germană, unde sursele memorialistice au fost valorificate și cercetate din perspectiva istoriei culturale încă din perioada interbelică și mai accentuat după prima jumătate a secolului al XX-lea, istoriografia românească înregistrează o ușoară întârziere. Considerăm că pentru spațiul românesc, munca de cercetare și valorificare a acestui tip de sursă istorică este la început. Comemorarea secolului scurs de la izbucnirea Marelui Război și celebrarea acelui scurs de la realizarea Marii Uniri constituit un imbold semnificativ în acest sens. Dovadă stau titlurile amintite pe parcursul acestor scurte reflexii de natură istoriografică, cunoscute subsemnatului, motiv pentru care acestea nu pot ridica încă pretenția exhaustivității. Vă mulțumesc!